Le explic cum conceptele pe care noi le povestim la curs le folosesc și în viața reală fără să-și dea seama. Chiar din mediul înconjurător, la școală sau acasă, sunt lucruri cu care ei sunt familiari, doar că nu realizează până povestim noi la curs. Cred că ține mai mult de creativitate și de partea de logică, dar odată ce prind conceptele astea, toți copiii se familiarizează cu ele și învață că nu este doar pentru băieți sau cei care sunt pasionați de matematică, ci cei care sunt curioși și vor să învețe mai mult. Am vrut să împărtășesc pasiunea mea pentru tehnologie și să o îmbin și cu plăcerea de a lucra cu copii și m-a atras foarte mult și ideea de a forma următoarele generații și am vrut să le arăt că tehnologia poate să fie în același timp și distractivă și entuziasmată. Îmi place să văd curiozitatea lor, dar și bucuria sinceră când reușesc să facă ceva cu mâinile lor, dar și întrebările sincere pe partea asta și entuziasmul lor pentru a învăța lucruri noi.